Îți place istoria? Mie da. În timpul liber practic scrima istorică, unde recreăm stilul de luptă din epoca medievală. Însă, deși îmi place foarte mult epoca, chiar nu mi-aș dori să trăiesc în ea. Nostalgia poate fi o armă foarte periculoasă. Să vedem excesiv de romantic o epocă a trecutului. Să uităm de părțile rele și să ținem minte doar părțile bune. Deși avem în continuare foarte multe probleme în ziua de azi, trăim totuși în cea mai bună epocă de când există statul român. Și cu siguranță trăim mult mai bine decât în vremea comunismului, și cu mult și peste asta față de vremea când am fost cotropiți de ruși la finalul cel de-al doilea război mondial. Nu mă crede pe cuvânt. Întreabă-ți părinții cum a fost în comunism și întreabă-ți bunicii cum a fost atunci când rușii ne-au invadat. Și apoi mai gândește-te de 2 ori când vin unii la tine și îți spun cu nostalgie: vai, ce bine era pe vremea aia. Sau când îți spun: hai să ne uităm către Rusia, că este un model de urmat. România a avut mereu de suferit atunci când a interacționat cu Rusia. Haideți deci să rămânem fermi pe drumul european.